Allah vrea pentru voi ușurare și nu vrea îngreunare și vrea ca voi să împliniți numărul zilelor și să-L preamăriți pe Allah, pentru că v-a călăuzit, astfel încât să fiți recunoscători. Să-L preamărim astăzi pe Allah preamăritul prin takbir și să fim recunoscători pentru sănătatea noastră, pentru credința noastră și pentru pacea de a ne putea aduna aici împreună. Vă rog să luați loc. Sărbătoarea nu este doar o tradiție, ci este un dar divin menit să aducă fericire în comunitatea musulmană și să ne unească. Este o zi în care zâmbetele, vizitele și iertarea trebuie să primeze. Anas ibn Malik a relatat că atunci când profetul Muhammad sallallahu alaihi wasallam a venit la Medina, a văzut oameni sărbătorind și atunci el a spus: Allah a înlocuit aceste două zile mai bune, Eidul Adha și Eidul Fitr, sărbătoarea ofrandei și sărbătoarea postului. Frații mei, surori ale mele, să ne bucurăm împreună cu familiile noastre, să ne vizităm rudele, să oferim cadouri și daruri copiilor și să avem grijă să nu existe niciun frate și nicio soră din comunitate care se simtă singur sau lipsit astăzi. Deși luna Ramadan s-a încheiat, Allah, care este stăpânul Ramadanului și este stăpânul tuturor lunilor și al întregului an, nu s-a încheiat. Așadar, faptul că noi am făcut rugăciunile, faptul că noi am citit din Coran, nu trebuie să se termine odată cu rugăciunea de sărbătoare. Așa cum ne-am obișnuit în luna Ramadan, tot așa să continuăm și după luna Ramadan.